Domnul Eduard, dar Da? ce cazuri interesante ați avut la UZI? Chiar recent am avut un caz, un pacient tânăr, de 40 și ceva de ani. Avea o piatră în vezica urinară. Nu, dar mare, de aproape 4 cm, că bănuțul ăsta mai mare de două, practic dublu decât acest bănuț. Un calcul foarte mare. Săracul pacient îi venea foarte greu să urineze, el foarte mult se încorda, uneori avea o poziție culcată pe o parte, doar asta îi permitea lui să elimine urina. Vă închipuiți? Bine, dar cum o nimerit el acolo? Bine, cel mai probabil că o coborât din rinichi. Așa de obicei se întâmplă, calculii se formează primar în rinichi. Dar având un diametru mai mare, nu a putut să fie eliminat pe cale naturală prin uretră și atunci a început a acumula cumva și masă și a devenit destul de mare. Prieteni, dacă vedeți că este o problemă cu eliminarea urinii, dacă vedeți că a curs ceva sanguinolent, ceva sânge, dacă vedeți că trebuie tare să vă încordați ca să eliminați urină din vezica urinară, prieteni, nu stați acasă, veniți, facem ultrasonografie și ne lămurim, dar nu-i normal așa să creștem noi pietrele astea în noi. Like, share, subscribe.